Nu se știe dacă vreodată o să iasă acest material pe internet sau o să rămână la mine în telefon, dar cred că ăsta este farmecul. Sunt foarte de porcăriile cu noi pe internet, nu? Bine ai venit la primul meu vlog. Dacă am mai făcut asta, absolut niciodată. Dar părea ceva ce trebuie încercat. Așa că m-am trezit într-o dimineață și am pus mâna pe telefon și am început să filmez. Aici eram deja în metrou, în drum spre Dubai Mall, unde trebuia să mă văd cu prietenul meu Mirco. Și aici făceam un fel de outfit check, hair check. Încercam eu să mă obișnuiesc cu camera, pentru că parcă niciodată nu m-am filmat așa aproape și așa de mult. Și probabil va veni și întrebarea, dar cum te-ai gândit, Irina, să faci chestia asta? Pentru că îmi place să urmăresc tipul ăsta de content și m-am gândit că până la urmă eu de ce să nu fac? Aici m-am întâlnit deja cu Mirco și îmi spuneam neliniștile. Dar nu știu că o să-mi iasă. Ce? Că nu știu cum să-l montez. Nu e ușor. Dă-i. Bună ziua! Am ajuns în Dubai Mall să bem o matcha și să vedem ce se va mai întâmpla pe aici. Eu nu am mai ieșit de o săptămână din casă, dacă vă vine să credeți, eu de o săptămână, nici măcar la sală, nici măcar nicăieri eu n-am mai fost. Dar nici nu-mi pare rău în același timp. Și nu pot să zic că am vegetat în toată această săptămână, pentru că mi-am luat vibrating plate. Ce ți-ai luat? Nu râde de mine, te rog frumos, mi-am luat vibrating plate. E din ăla de te ajută să faci belly dance așa de tremuri și... M-am blocat la primul. Mai cenzurează, le mai taie niște filme. Și mi-am luat mască LED. N-am folosit, am încercat-o, am testat-o o singură dată, nu am folosit-o încă, nu pot să o recomand. Pentru că nici eu nu știu cum e. Dar am văzut că are niște contraindicații și vreau să întreb mai multe pe Google, să văd, să nu rămân cu pete după ce o folosesc, nu înainte. Și atât. Am citit undeva că femeia când stă degeaba în casă atrage wellness-ul, nu, wealthiness-ul. Ce wellness, da? Atrage niște gantere Filipi. Nu mai să Așa că eu de fapt nu am vegetat în aceste zile, eu am atras wealthiness-ul. În drum spre Starbucks am trecut pe lângă Aquarium. E un loc care trebuie neapărat vizitat în momentul în care veniți în Dubai. Și apoi am trecut pe lângă restaurantul meu preferat și am făcut și niște window shopping. Și am ajuns afară, unde temperaturile au început să crească și noi ne simțeam ca pâine la dospit. Asta înseamnă că am intrat în extra sezon. Pentru cine vrea să viziteze, eu personal recomand să vină cam din octombrie până în aprilie, ca să se poată bucura și de vreme, nu doar de atracțiile turistice. Iar aici deja vedeam terasa de la Starbucks. A fost prima dată când am vizitat locația asta și mi s-a părut superb că este lângă fântânile alea interioare, pentru că nu vreți să știți de câte ori m-am pierdut prin mall-ul ăla încercând să le găsesc. Aici arătam fântânile mai îndeaproape, că eram tare mândră că acum știu cum să ajung la ele. Și asta a fost priveliștea pe care am avut-o în timp ce am băut, nu cea mai bună matcha din viața mea, dar a fost suficient ca să ne dea puțin mai multă energie și să ne plimbăm prin magazine, să ne pierdem timpul. Iar aici în prim plan îi avem pe Mirco și Irina. Bună, Mirco și Irina! Și după ce am fost și am făcut și un mic outfit check, ne-am dus pe undeva prin împrejurim și să filmăm niște content. Ce craci ai! Pentru TikTok-uri și am nimerit pe străduța asta. Uite ce frumos este pe aici! Și după ce am terminat noi cam tot ce ne propusesem să facem în ziua respectivă, ne-am strâns mendrele și am plecat până la fântâni și am și rămas să ne uităm la un spectacol, că era păcat că deja sunt odată la jumătate de oră spectacole și nu am mai văzut unul de multicel. Între timp pe noi ne păștea totuși o singură întrebare. Se iasă vreodată acest daily vlog? Am găsit și locul ăsta superbisim. Eu nu știu cum l-a arătat până acum, dar clar ăsta este loc de reîntors.
și aici ne luasem câte un pahar de vin și ne bucuram de priveliște. Se numește Time Out și este fix lângă Burj Khalifa. Ei, și odată cu sunetul ăla s-au pus la o parte și telefoanele și camerele și au început poveștile. Mai știți când v-am zis că aveam din jumătate în jumătate de oră spectacol de fântâni? Nu știu la câte am stat. Că le-am pierdut șirul, de că la final de seară nu mai zic absolut nimic. Până că ne ia ușa rulantă. Vezi că și la trepte. Dar mai mergea o margarita. Am pornit spre metrou, un drum cam de vreo 20 de minute de mers pe jos din punctul pe care îl filmez acum și până să ajungem, pentru că avem metrou la mall, însă locul este gigantic și am mers până să ne dăm seama că noi trebuie să ne întoarcem. Pentru că fix când eram cel mai aproape de metrou, și-a dat seama Mirco că și-a uitat plovărul, așa că trebuie să ne întoarcem la restaurant. L-am recuperat. Iar după faza asta am plecat pe bune acasă. O mică oprire la KFC, dar asta e poveste pentru o altă dată. Și cam atât pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, mă puteți ajuta cu un like, poate un subscribe dacă vreți să mă mai vedeți la față și comentarii cu ce v-ar plăcea vouă să vedeți pe canalul ăsta de YouTube. Vă pup și ne vedem data viitoare!